Dacia, ultima frontieră a romanității. Este cea mai mare expoziție din ultimii 20 de ani în care sunt prezentate obiecte antice descoperite pe teritoriul dintre Arcul Carpatic și Dunărea de Jos. Este rodul muncii istoricilor și arheologilor din 45 de muzee din România și Republica Moldova și a fost coordonată de specialiștii Muzeului Național de Istoria României. Vizitatorii descoperă informații despre istoria timpurie a acestei părți din Europa, despre zorii culturii și civilizației europene, despre unicitate și, în același timp, despre contopirea civilizațiilor. Pe coordonatele geografice ale României de astăzi, anticii au fost martorii existenței unui culoar de trecere dinspre Orient spre Occident, a unei axe de circulație a bunurilor, a populațiilor, a conceptelor. S-a constatat existența unei zone creuzet în care se exersează diversitatea, alteralitatea și construcția ideii de comunitate. Istoria spațiului articulat pe osatura carpatică a Europei este o secvență particulară dintr-o parte majoră a istoriei umanității. Aici, la noi acasă, este locul unde fundația pusă de limba latină și numele romanilor au supraviețuit în ciuda vicisitudinilor până în ziua de astăzi. Firul călăuzitor al expoziției este cel al împletirii și influențării reciproce a civilizațiilor, al transformărilor profunde, al frământărilor de creație și adaptare, ce au ca finalitate făurirea unei identități culturale cu caracter unic. Călătoria în timp are un traseu ce începe mult înainte de nașterea lui Hristos, cu secvența culturală a Hallstattului târziu, practic prima epocă a fierului, suprapusă parțial peste cea a nomazilor stepelor, sciții, care, la rândul său, este contemporană cu prezența grecilor pe țărmul Mării Negre, între secolele 7-3. Civilizația getică a secolelor 5-2 continuă povestea spre civilizația dacică clasică, până în secolul II după Hristos. Drumul dovezilor arheologice ne poartă apoi spre prezența romană în Moesia inferior, adică în Dobrogea de astăzi, între secolele 1-7 ale erei noastre, ce se suprapune peste durata de viață a provinciei romane Dacia, de la cucerirea romană până la retragerea Aureliană. Povestea civilizației se suprapune și peste secolele 4-8, când viața romană continuă pe meleagurile noastre și asistăm la răspândirea creștinismului, dar și la manifestarea culturii barbarilor, a migratorilor, goții, hunii, gepizii, avarii sau slavii, pentru a ajunge apoi să fim martori a Imperiului Roman de răsărit, începând cu secolul V după Hristos. Prima secțiune a expoziției, despre care vom vorbi în acest episod, reprezintă o contextualizare cronologică a începutului, respectiv o epocă numită prima epocă a fierului. Este perioada de la finalul preistoriei și începutul protoistoriei. Preistoria este o perioadă în care ne bazăm doar pe descoperirile arheologice, pe când protoistoria este o epocă în care avem deja beneficiul izvoarelor scrise. Este un segment cronologic care se plasează în mare, undeva în orizontul anilor 900-600 înainte de Hristos. Este o perioadă în care putem să bănuim o serie de etnii care vor viețui în teritoriul dintre Carpați și Dunăre. Din păcate, oricât ne-am dori, arheologia ne oferă mărturii, dar nu ne oferă întotdeauna răspunsul pe deplin. De aceea, mai avem nevoie de cercetare, de înțelegere, de contextualizare. Practic, ce putem vedea în expoziție? Faptul că în această perioadă, teritoriul cunoscut astăzi ca România și în antichitate, dacă vreți, în antichitatea clasică, cunoscut generic sub numele de Dacia, este o zonă de confluență a unor mari civilizații. Civilizații care, pe de o parte, vin din răsăritul Europei, din așa numitul spațiu nord-pontic, zona de la nord de Marea Neagră, influențe ale Sudului în civilizația, ceea ce va deveni imediat după aceea civilizația greacă clasică și, desigur, un fond local, pentru care este foarte greu, totuși, să spunem cu certitudine că acesta va fi fost neamul antic. Dar, în mare,
putem să luăm în considerare, dacă dorim să folosim o anume denumire a unui popor, că vorbim de tracii nordici. Ce marchează în mod foarte important este schimbarea unui stil de luptă, respectiv aceste neamuri răsăritene, cunoscute în izvoare mai întâi ca cimerieni și mai apoi ca sciți, aduc un nou stil de luptă, stilul călare, și faptul că elita războinică a acelei societăți alege și să-și etaleze de o manieră aparte puterea, în sens de putere politică, în sens de putere socială și, de ce nu, să-și etaleze valoarea bunurilor pe care le dețin. Aș puncta între cele mai importante descoperiri pe care le putem vedea aici. Sunt, pe de o parte, coifurile, care arată, pe de o parte, funcțiunea lor propriu-zisă de armă defensivă, dar pe de altă parte și funcția ceremonială. Poate să înțelegem aceste coifuri, în special coiful de la Poiana Coțofenești, ca un obiect de prestigiu, nu propriu-zis un element de armament, ci doar o sugestie a funcțiunii sale. Un obiect de prestigiu cu o istorie a descoperirii foarte zbuciumată, dar care, la decenii distanță de la descoperirea sa, continuă să suscite interesul cercetătorilor. Va spune doar că un obiect de prestigiu descoperit într-un mediu getic poartă mărturii ale unor influențe ale civilizațiilor răsăritene, reprezentate pe de o parte de Imperiul Persan, dar cu siguranță și de mediul cultural scitic, acești faimoși luptători călare ai antichității de la jumătatea mileniului I Antecristum. Un alt set de obiecte excepționale, prezentat în premieră, în postură funcțională în expoziția noastră, este tezaurul de la Stâncești. Este, dacă vreți, rodul unei reconstituiri istorice și al unei reuniri a artefactelor, obiectele de aur aflându-se în colecția Muzeului Național de Istoria României, pe când piesele de bronz și fier din acest set de harnașament se află în colecțiile Muzeului Județean Botoșani. În opinia cercetătorilor, este foarte probabil că avem un set de sorginte scitică, care însă a fost găsit în mediul cultural al unei cetăți getice. Denumiți geți în izvoarele grecești mai timpurii, apoi daci în izvoarele latine, aceștia au dezvoltat o cultură extraordinară pe teritoriul actual al României. Este o civilizație care ne definește istoria antică, dar care s-a dezvoltat în ton cu vremurile în care și-a trăit istoria, fiind în strânsă interconectivitate cu toate culturile vechi europene cu care interacționa. Despre daci, despre geți, ne povestesc o serie de izvoare antice, dar despre viața de zi cu zi, despre ceea ce a însemnat în ansamblul ei această civilizație fabuloasă, răspundem prin intermediul fascinației arheologiei. Ceea ce au dorit să ne spună curatorii expoziției aflată la Muzeul Național de Istoria României a fost povestea pe înțelesul tuturor a dacilor, romanilor și a tuturor celorlalte popoare ce s-au perindat în acest spațiu, care în acest moment formează teritoriul istoric al României. Despre daci, povestea începe cu o secțiune denumită Oamenii Pământului, în care arheologii s-au străduit să ne arate cum trăiau strămoșii noștri din perioada celei de-a doua epoce a fierului în spațiul României de azi. Sunt prezente apoi artefacte dintr-o perioadă când această civilizație se definește prin o serie de tezaure, morminte sau depuneri cu piese de aur și argint strâns conectate cu ceea ce înseamnă lumea elenistică și lumea tracică de la sud. Este cazul selecției de piese arheologice din mormintele de la Agighiol, tezaurul de la Peretu, precum și un obiect absolut excepțional pentru întreg arealul balcanic, respectiv ritonul de la Poroina. Mai apoi, de-a lungul timpului, sub influența diversilor factori externi, dintre care poate cei mai importanți au fost contactele cu lumea grecească, interacțiunea cu sciții, dar și conviețuirea cu celții, ce au pătruns în Transilvania, se formează identitatea culturală clasică a civilizației dacice.
Cine erau însă acești daci? Cine era această populație despre care știm că a practicat excelența în metalurgie, în modelarea fierului și a argintului mai ales? Despre prelucrarea aurului și despre statutul acestui metal prețios în interiorul civilizației dacice există o întreagă dispută, atât la nivelul literaturii de specialitate, cât și în interiorul breslei arheologice. Aceasta nu înseamnă că dacii nu știau să prelucreze aur, ci doar că expresia excelenței în prelucrarea metalelor prețioase sunt tezaurile de argint din perioada clasică dacică, dintre care în expoziție sunt prezentate selecții din tezaurile de la Sâncrăieni sau de la Surcea. Tot aici, în premieră pentru publicul român, poate fi admirată o serie de piese ce stă mărturie despre excelența acestei civilizații și care au fost recuperate cu eforturi absolut extraordinare de către statul român de pe piața ilicită de antichități. Geneza civilizației geto-dacice clasice a fost influențată de o serie de interacțiuni și contacte cu civilizațiile cu care această civilizație a conviețuit. Este vorba aici de permanentele legături cu lumea sudică, cu mediul grecesc, cu mediul tracic, contactele cu populațiile scitice și mai târziu, bineînțeles, cu principalul actor al politicii internaționale în această parte de lume, Republica și apoi Imperiul Roman. În episoadele următoare, călătoria prin timpii istoriei va fi punctată cu artefacte ce probează prezența romană în Moesia inferior, adică în Dobrogea de astăzi. Vă spunem povestea provinciei romane Dacia și mai apoi pe cea a vieții populației de pe actualul teritoriu al României între secolele 4-8 după Hristos, când viața romană continuă pe meleagurile noastre și asistăm la răspândirea creștinismului, dar și la manifestarea culturii migratorilor, goții, hunii, gepizii, avarii sau slavii, pentru a ajunge apoi să fim martori a influenței culturale a Imperiului Roman de răsărit.